Hello, hello, frumoși mei berbeci! Bine ați venit, dragilor! Astăzi vom face tararea pentru luna noiembrie. Știu că este cam târziu față de cum făceam înainte, însă le-am avut și eu pe ale mele, am avut o grămadă de treabă prin casă și mai mult de atât m-am apucat de o lucrare stomatologică și am avut zile în care n-am putut să vorbesc. Așa că revin astăzi cu etalarea pentru luna noiembrie, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în berbec. Vom introduce din nou cărțile de oracol, vom scoate o singură carte, nu mai fac crucea celtică pentru că ies etalările de 40 de minute și nu o să reușesc să le termin la timp până vine noiembrie, însă vom da informații, așa că vom scoate o carte din acest minunat oracol și apoi vom scoate câteva cărți clarificatoare să vedem la ce se referă principala energie în luna noiembrie pentru voi. Hai să vedem. Din acest set de oracol vom scoate provocarea și surpriza, așa că nu veți rămâne fără acest material complet, să spunem așa, doar că nu în forma crucii celtice. Hai să vedem. Berbec. Energia lunii noiembrie pentru voi, dragii mei. Ok, avem două cărți, au vrut să sară, le luăm și hai să vedem. Intuiție, primul mesaj, și iubire de sine. Pentru berbeci, luna noiembrie este despre a-și asculta intuiția și despre a se centra mai mult pe ei înșiși sau pe iubirea de sine, într-un fel sau altul. La capătul cărților avem abandon. Unii dintre voi probabil că vă simțiți singuri, vă simțiți a nimănui și de aia a ieșit acest aspect al iubirii de sine. Concentrați-vă mai mult pe voi înșivă în luna noiembrie, dragii mei. Nu vă mai abandonați pe voi înșivă. Intuiția voastră probabil vă transmite foarte multă informație despre voi înșivă, despre această concentrare sau centrare, focusare pe voi. Ok? Hai să vedem câteva cărți de tarot la ce în legătură cu această iubire de sine. Turnul, wow! Nu știu câte cărți voi scoate, voi vedea, mă las inspirată. 3 de monede, paj de monede. Ok, au mai sărit 3, hai să le luăm. 4 de monede, wow! Paj de cupe și spânzuratul, ce avem la capătul cărților, cavaler de spade. Pentru unii dintre voi probabil aici este vorba despre, hai să spunem, o pierdere pe care ați avut-o, fie că este din punct de vedere financiar, fie că este din punct de vedere emoțional, fie că vorbim despre un abandon fizic sau despre o pierdere a unui loc de muncă sau, nu știu, poate un proiect care a eșuat, are legătură cu chestiile astea. Te-au afectat din punct de vedere al autostimei, probabil aceste pierderi, însă aici este vorba despre a te recupera. Indiferent ce s-a întâmplat în viața ta, în luna noiembrie ești, hai să spunem așa, sfătuit, dacă vrei, de cărțile tarot, să lupți pentru a te ridica, pentru a depăși acest moment, acest final, ceea ce s-a fi întâmplat în viața fiecăruia dintre voi. Indiferent dacă a fost vorba despre o tragedie, indiferent dacă a fost vorba despre o pierdere la care nu te așteptai, pentru că turnul înseamnă un factor surpriză, tu vei putea să te ridici. Important este să schimbi focusul, să-ți schimbi viziunea asupra ceea ce s-a întâmplat. Pentru unii dintre voi încă țineți cu dinții la o părere, îmi vine să spun. La o părere și la un sentiment. E ca și cum credința ta încă este, sau ceea ce tu simți încă este încrustat în tine în legătură cu ceea ce s-a întâmplat sau în legătură cu, să sperăm că nu se va întâmpla în luna noiembrie, ce s-a întâmplat deja și nu mai are
Acum e doar vorba despre a te recupera, este despre a te pune pe picioare, este despre a te asculta mult mai mult. Aici acest mesaj al intuiției merge către tine, către iubirea de sine. Ascultă-te mult mai mult pe tine, privește din toate punctele de vedere de ce, da? Privește pe toate părțile de ce încă ții atât de încrustat în tine acel sentiment de nu pot să trăiesc fără asta, nu vreau să înțeleg de ce a trebuit să mi se întâmple mie asta. E aici un soi de încăpățânare, nu vreau să accept ceva. Spânzuratul îți spune, eliberează-te de toate acele lucruri, gânduri, sentimente, păreri și așa mai departe. Luptă, e vorba despre a lupta, luptă pentru tine, luptă să te menții din nou. Nu să te menții, să te menții cu capul la suprafață, pentru că unii dintre voi suferința este foarte mare încă. Și este despre a căuta, de ce nu? A căuta, nu a căuta un înțeles. Mare atenție, unii dintre voi încercați să căutați înțeles, stai să pun cărțile cum ieșiseră. Unii dintre voi încercați să căutați să înțelegeți de ce-urile. Nu e despre a înțelege de ce-urile, este despre a căuta ce a vrut să-ți arate acest eveniment neașteptat, ce vrea să-ți arate acest abandon, ce vrea să-ți arate această pierdere. Caută răspunsuri, poate să fie prin terapie, de ce nu? Treiul de monede are legătură cu căutarea de soluții, de sfaturi. Așadar, caută, fă primul pas către a căuta. Nu să înțelegi, ci să accepti ce vrea să-ți arate acea pierdere. Nu pot să zic altceva. Interesant. Hai să vedem provocarea. Provocarea lunii noiembrie pentru berbeci. Meriți zahăr, nu sare. Văzând această scenă în care ni se arată faptul că ai avut parte de o pierdere, de un abandon, de un factor surpriză, da? Și văzând agățarea ta de care trebuie să te eliberezi, da? Agățarea emoțională în legătură cu acea problemă, cu acel abandon. În momentul în care tu vei reuși să dai drumul acestei nevoi de a te agăța de acel ceva, provocarea vine să conștientizezi, pentru că de-aia este vorba aici în legătură cu povestea asta, la unii dintre voi este vorba despre iubire de sine. Iubire de sine, respect de sine, încredere în tine. În momentul în care tu te vei asculta și te vei focusa pe tine, provocarea asta nu va mai fi atât de mare. Faptul că ți se spune că ești provocat să vezi că meriți ceva dulce în viața ta, meriți zahăr, nu sare, nu meriți să stai atârnat de această situație, atârnat sau agățat de această situație, dă-i drumul și focusează-te pe tine, pentru că meriți mult mai mult decât ceea ce ți s-a întâmplat. Hai să vedem la ce se referă. Vreau să scot o carte sau două cel puțin. Da, e foarte evident. A sărit? Ok, au mai sărit încă două, le luăm. 9 de monede a sărit. Prima carte, care este cartea respectului de sine și a încrederii, a valorii, da? A valorii personale. Nu uita cât de valoros ești, ți se spune. Ești provocat să vezi că meriți mai mult zahăr, nu atât de multă sare în viața ta. Și asta are legătură cu
propria ta valoare. Ești foarte valoros și tu, ca și cum refuzi să vezi asta la tine, sau nu neapărat că refuzi, ci acum, dacă e vorba despre o autostimă foarte joasă, poate avea legătură cu anumite traume din copilărie, poate avea, dar ideea este ok, dacă ai traume din copilărie, du-te și, nu știu, caută să ți le rezolvi, du-te la terapie, fă ce trebuie făcut ca să poți să nu mai cazi constant în această autostimă joasă, ca să nu uiți niciodată că ești o persoană valoroasă, indiferent ce s-a întâmplat în viața ta, indiferent câte surprize îți mai aduce viața. Viața este cu de toate, dragii mei, nu este doar despre ce frumos și hi-hi, ha-ha, e cu de toate. Nu putem să ne lăsăm puși la pământ de fiecare dată când se întâmplă în viața noastră o tragedie, când se întâmplă, nu știu, că ne părăsește iubitul sau că mi-am pierdut un loc de muncă, mamă, fac aici o mare tragedie. Nu e despre asta, e vorba despre, nu uita că ești valoros inclusiv dacă ai sau n-ai pe cineva lângă tine, dacă ai sau n-ai un job, dacă ai sau n-ai sprijin din partea celorlalți. Pentru ce să stai să-ți bați capul gândindu-te tot timpul că eu am fost un amărât sau eu am fost întotdeauna, nu știu, m-au luat, nu m-au iubit, părinții mei nu s-au ocupat de mine sau habar n-am, nu știu, toate amintirile astea, toate nostalgiile, pentru că șanse de cupe e cartea nostalgiei cu care tu stai și te alimentezi și retroalimentezi. E vorba despre ocupă-te, Domne, de tine și vezi cât de mare valoare ai. Doar pentru că ești om născut pe planeta asta, ești valoros și meriți să crezi că ești valoros. Despre asta e vorba. Hai să vedem surpriza. Foarte interesantă aici la voi. Ui. Ok, asta aici în partea asta o carte o luăm. Hai să vedem ce vrea să ne spună. Poți să îți poți manifesta toate dorințele. Surpriza nu vrea să-ți arate altceva decât că tu, indiferent prin ce treci, indiferent prin ce ai trecut, indiferent cum a fost viața ta în copilărie, tu poți să-ți manifesti și să-ți materializezi toate dorințele. Important e să începi să crezi în tine, să crezi în ceea ce faci, să crezi în talentele tale. Dacă aici e vorba despre atenție, dacă e vorba despre pierderea unui loc de muncă, aici avem, de ce crezi că uneori viața asta vrea să ne facă să pierdem într-un mod, hai să spunem, neașteptat, să pierdem anumite lucruri materiale, pentru că drumul tău, calea ta este alta. Treiul de monede este și cartea talentelor, este cartea, hai să o numim, darului, harului cu care tu ai fost înzestrat la naștere. Care este, dacă tu ai pierdut un job, dă-l, Doamne iartă-mă, centrează-te pe care sunt talentele tale. Crede în tine. E despre asta. Folosește-ți intuiția. Unde te duce intuiția ta? Către ce îți atrage atenția și spune, băi, mi-ar plăcea să fac, nu știu, să croșetez, da, un exemplu tâmpit, da? De ce nu faci primii pași către asta? Și tot tragi așa, într-una, să ții cu dinții de jobul ăla care poate, dacă nu l-ai pierdut, poate că e un dezastru, da, și n-ai nicio satisfacție în ceea ce privește, în loc să îi dai drumul și să te concentrezi, să te focusezi pe ceea ce tu, către unde intuiția ta te duce și către ceea ce tu simți că îți place să faci în această viață. Îți poți manifesta toate dorințele. Toți putem să ne manifestăm. Eu mereu spun că fiecare dintre noi ne naștem cu un magician înăuntrul nostru. Important e să începem să credem în el. Hai să vedem un pic de explicație la ce se referă acest mesaj al surprizei. Ia uite cât de interesant răspuns primim, da? Ce interesant e răspunsul pe care îl primim la surpriză. Avem judecata și avem cinciul de monede. Ți-e frică, da? Ți-e frică că vei fi criticat, judecat față de cum vei
față de, nu știu, ceea ce tu îți dorești, de exemplu, să manifesti în această viață. Dacă ție îți place să croșetezi și nu mai e la modă croșetatul sau, nu știu, astea, cum se numesc, mileurile sau cum se numeau, da? E ca și cum trăiești tot timpul cu frică, este momentul să vezi că orice, tu ești în stare să manifesti orice, însă trebuie să vezi că ceea ce manifesti sunt foarte multe frici care au legătură cu critica sau cu, dacă are legătură cu manifestarea unei relații, dragii mei, frica de abandon este o mare problemă la tine, du-te și fă terapie. Încearcă să observi ce se întâmplă înăuntrul tău și de ce tu nu poți să manifesti o relație, de ce tu nu poți să manifesti un proiect pe care ți-l dorești, de fapt, care îți place foarte tare, ai un talent și nu îl folosești. De ce? Încearcă să te trezești cumva, să te pui față în față cu toate fricile tale și nu să le găsești un răspuns, ci să le tratezi. Tratează-le și nu uita că cel mai important, ești provocat ca în această lună, ca începând cu această lună să te centrezi și să înțelegi că meriți zahăr, nu sare, dragă berbec. Nu mai am altceva pentru voi. Atât, mă opresc aici, vreau să fac ceva scurt și la obiect. Vă pupăcesc și ne vedem, bineînțeles, în următorul material. Când o fi, nu știu. Ceau!